Bun venit la episodul 8 din miniseria Spune Stop amânărilor. În episoadele anterioare am explorat ce este amânarea, care este diferența dintre amânare și lene și care sunt câteva tipuri de personalități care amână. Astăzi vreau să-ți ofer exemple de situații în care, fără să-ți dai seama, ai putea să amâni, crezând totuși că ești productiv. Dar cum arată amânarea fără să fie evidentă la prima vedere? În principiu, poți să fii foarte ocupat, dar să eviți să te ocupi de sarcinile esențiale pe care le ai. Poate ți se întâmplă să începi ziua de lucru la ora 9. Deschizi laptopul și, savurând cafeaua, petreci o oră trecând în revistă știrile dimineții. Sau petreci o oră stând la cafeaua de dimineață cu colegii tăi. Dacă ți-ai făcut o listă de 10 lucruri pe care ar trebui să le bifezi până la sfârșitul programului, dar la ora 5 îți dai seama că ai făcut doar lucrurile neimportante, iar cele cu adevărat importante au rămas nefăcute, este foarte posibil să amâni. Dacă ți se întâmplă să spui da la cererile celorlalți, iar programul tău devine foarte aglomerat, că nu mai poți face lucrurile pe care ți le-ai propus, este foarte probabil că amâni. Dacă ți se întâmplă să cumperi încă un curs online și încă unul și altă carte sau alt abonament sau încă un bilet la o conferință și nu acționezi pe baza a ceea ce ai învățat, deja e un semn că e foarte posibil să amâni. Dacă nu te decizi și faci și mai multă cercetare și liste de pro și contra sau ceri încă un sfat înainte de a lua o decizie, este probabil că amâni. Dacă aștepți condițiile perfecte de a începe, dacă ai nevoie de liniște, dacă oricum nu mai ai timp să faci lucrurile pe care ți le-ai propus pentru că e aproape ora prânzului și zici lasă că le fac după, și dacă termin prânzul la ora 12:45 și totuși amâni să le faci pentru că zici ok, pot să le fac la ora 1, înseamnă că amâni. Dar ce facem cu distragerile? Dacă ai început o sarcină importantă, dar între timp sună telefonul, îți dai seama că poți să mai verifici mail-ul sau să mai răspunzi la un mesaj pe Teams, atunci distragerile te fac să amâni, să continui treaba la sarcina respectivă. Amânarea poate lua multe forme și, cum spuneam și în primul episod, 90% dintre oameni amână. Este important să ne dăm seama că nu suntem singuri și să facem ceva, dacă ne dorim, în direcția aceasta. De cele mai multe ori ajungem frustrați că nu avem timp și că nu putem face lucrurile care contează cu adevărat pentru noi. În episodul următor vom explora 2 tehnici practice care te vor ajuta să faci un pas înainte și să depășești amânarea. Ne vedem la episodul următor. Hai să redesenăm timpul împreună. Stai aproape!